Mamă, ce idee mi-a venit. Asta e bună rău de tot. Lumea știe povestea vieții noastre, frate. Mi-a înțeles că noi am fost copii săraci, amărâți de mici. Fii atent. Cânt eu prima strofă, amândoi refrenul. A, da, frate, mi și cânt eu strofa a doua. Bine mă, că sunt strofa a doua, da? Hai refrenul. Noi nu ne-am născut bogați, noi am fost copii săraci, ieri săraci și necăjiți, azi bogați și fericiți. Dumnezeu nu ne-a lăsat, El pe noi ne-a ajutat și niciodată n-am uitat, noi n-am uitat unde am plecat. Hai tu, primul Sorinic, că ești prea mare. Eu nu m-am